Câmpul lungului ăstuia i-am iubit oamenii și pridvoarele. Burnițele și parcurile, copiii și pensionarii. I-am iubit gurile rele și pe spurcații lor, cârciumile și dealurile, ospitalitatea și mândria. Italienii din schei și țiganii de pe strada francezilor, voievozii și țațele. Am iubit, într-un cuvânt, toată marfa pe care acest pitoresc și pentru mine unic oraș de pe lume mi-a oferit-o pe tarabele lui de soare, din coșurile lui de flori și pe pârtiile de săniuși de pe dealul lui Broz, de la Biserica Sfântul Ilie în sus. Spunea despre același Câmpul Lung Tudor Mușatescu. Alături de bulevardul Pardon și grădina Mersi, mai există un simbol care ne amintește de frumusețea Câmpul Lungului de altădată. Existența prăvăliei lui Măgeanu ne demonstrează și astăzi că trecutul și prezentul pot conviețui, dăruindu-și reciproc farmec și sens. Printre meșteșugari în mare vogă odinioară, în prezent dați uitării, la loc de frunte se află pălărierii. În tagma pălărierilor a rămas de mult singurul, și nu numai la Câmpul Lung, ci în toată zona pălărierul Măgeanu. Atelierul de pălării Măgeanu, de pe bulevardul Pardon la numărul 39, este același cu cel evocat de Tudor Mușatescu în piesa Titanic Vals. Hai cu mine la Măgeanu și ți arăt una la fel cu 300 de lei. Uite. Acum, gata, m-am păcălit. Să nu ne imaginăm că în trecutul acela, evocat cu atâta nostalgie de locuitorii de astăzi ai Câmpul Lungului, exista cineva care să iasă în lume fără pălărie. Pălăria era pe vremuri un semn de respect față de sine și față de semeni. Era o marcă a personalității și a stilului propriu. Prin urmare, pălărierii acelei perioade erau considerați un fel de artiști cu brevet. Pe vremuri la Măgeanu se dădea tonul în modă, cu pălării, accesorii vestimentare care erau absolut obligatorii la o ținută elegantă. Era o eleganță pentru bărbați să poarte o pălărie pe cap și pentru sexul frumos pălăria era la mare preț. Doamnele se duceau până și la piață înmănușate și cu pălării pe cap. Toate personajele piesei lui Tudor Mușatescu au fost reale. Sunt oameni care au existat și în realitate, dar numele au fost schimbate. Doar a lui Măgeanu și a lui Stănțulescu au rămas ca în realitate. Tudor Mușatescu a crezut mereu că cei doi meșteri s-au supărat pe el pentru că le-a dat numele adevărate în piesa de teatru. Și a avut o mare surpriză când a intrat în prăvăliera Măgeanu, smerit, crezând că proprietarul o să-l bată. Măgeanu însă a fost foarte fericit să-l vadă pe cel care făcuse să se ducă vestea pălărierilor în toată țara și l-a primit cu chisteaua de dulceață și un pahar cu apă minerală. Îți place? E foarte frumoasă. Cât ai dat pe ea? 300 de lei, dar face 400. Enorm! Enorm, ca să scap de gura voastră. De la cine ai luat-o? De la Măgeanu. Miza și-a luat tata pălărie. Cam demodată. Dar oricum tot are fason de pălărie. Și cât ai dat pe ea?
200 de lei. Am găsit o ocazie. Ce ocazie? Și-a bătut joc de dumneata. De la cine ai luat? De la Stănculescu. Păi sigur, dacă te duseai de la Stănculescu. Singurul pălărier ieftin e Măgeanu. Cei doi meșteri, Măgeanu și Stănculescu, deși erau considerați rivali, în realitate erau înrudiți și prieteni. Meșterul Măgeanu s-a născut în Stăliștea Sibiului, iar nevasta lui era din Dej. În 1905-1906 a fost ucenicul lui Stănculescu, primul meșter pălărier din Câmpul Lung Mușcel. Marcu Măgeanu, fiul celebrului pălărier din Titanic Vals, a fost ultimul meșter pălărier. Dar prăvălia încă mai există, după mai bine de 100 de ani, și încă mai răspândește o undă discretă din parfumul trecutului.